încercat să ajung acolo, la Biserica Sfântului Mihail. Cred că și acolo se poate urca în tur. Acum nu știu exact la ce oră și cu ce preț, dar într-acolo mă îndrept. După acel stop, următoarea destinație, turnurile dansatoare pe care vi le-am arătat întreagăt mai devreme. Ne vom apropia de ele. Sper să găsesc cu unghiul potrivit să le filmez. Da, cât mergem, să vă zic o foarte scurtă poveste de când stăteam eu în Germania și nu vorbeam germană, nu că vorbesc acum germană, dar nu vorbeam germană mai deloc atunci și aveam mereu în cap cum se bagă cineva în seamă cu mine localnici să zic, scuze, nu vorbesc germană, în germană, votasem pe de rost. Nu mai știu exact unde eram, în ce... un bar sau undeva prin centrul orașului și erau unii, păreau turiști și aveau nevoie de indicații la autobuz și se bagă în seamă cu mine și mă întreabă în engleză ceva legat de autobuz, nu mă țin minte exact, la care eu le zic în germană, scuze, nu vorbesc germană. Și s-au uitat oamenii la mine ciudat și au plecat, m-au lăsat în pace, s-au gândit, bă, ăsta e ori nebun, ori prost. Și eu nici nu mi-am dat seama pe moment, când după zic, stai mă așa, că ăștia m-au întrebat în engleză, eu am înțeles în engleză și le-a răspuns în germană, că nu vorbesc germană. Hai de capul meu. Da, și am fost o leacă rușinat după aia. În fine, am mai pierdut un minut din viață, dar aproape am ajuns la această biserică. Să vedem ce de capul ei. Bă, ce să zic, destul de impunătoare biserica. Văd dacă găsesc o intrare, ceva. Și nu sunt interesat în mod special de ce se află înăuntru, picturi sau statuete sau în fine. Și mai mult interesat de vederea de sus din turn. Doar că deocamdată nu prea văd mișcare pe aici prin zonă. Nu văd lume, turiști, ori e foarte gol, ori e foarte închis. Da, e cea de-a doua opțiune, este foarte închis. Pe ușa asta zice intrarea pe acolo. Pe acolo am venit și Edita mai poarta închisă. Așa că să mă prefac că n-am venit degeaba, îi dau o tură de jur împrejur. Și apoi o ignor și continuăm către turnurile dansatoare. E surpriză, mai e o intrare. Sunt două, așa că vom intra. Dacă o găsi intrarea. Ai. Gata, este intrarea. M-a cam ruinat, 6 euro pentru turn și au și ceva, o criptă la subsol. Încă, mă rog, e 5 euro sau dacă le iei combinat 8 euro, dar nu mă interesează. Așa că am dat numai 6 euro pentru turn. Cam frecut și aici cu intratul în clădiri. Bine, pe unii nu interesează, aici m-a verificat. Trebuia să arăt vaccin sau dovadă că am avut COVID și m-am recuperat recent. M-a arătat vaccinul, dar nu este din Uniunea Europeană, așa că nu... unde e aici? Lift? Sus. Nu se scanează cu ce aplicație ei. Trebuie să citească persoana
care nu văd atent, ai un vaccin, ai două, arată-le, explică-le. Au și o aplicație aici națională cu care trebuie să scanezi un QR code. N-am aplicația aceea pentru că nu sunt cetățean sau nu locuiesc aici. Așa că trebuie să completez un formular pe hârtie. Cam multă bătaie de cap. În fine. Aoleu, am fost eu Rambo și am luat-o pe scări. M-a ținut de vorbă. Și deja am obosit. Doar aveau și lift, dar am zis că nu iau liftul. Dankeschön. Aoleu. Ce m-am mâncat. Cât mai... mai mult. Dar turnul am înțeles că este la 106 metri înălțime, ceea ce înseamnă că e de fapt mai înalt, sau platforma e mai înaltă decât ce am văzut puțin mai devreme de la Filarmonica. Sper să merite efortul ăsta și cei 6 euro. Eficienți gemții, nemții. Cum intri, zici că vrei numai la turn, țac, te-a dat pe o altă ușă. Nu sta, hai că poate se uită și în interiorul bisericii puțin, nu nimic. Atât. Uite aici. Ata-i clopotul. Hai că dacă tot asta cu mine, tot urcușul vă mai țin în timp real. Aoleu. Dacă v-ați plictisit, dați fast forward, săriți înainte, că mai sunt, cred că vreo 2 minute de urcat și găfâit. Ia. Pe de altă parte, n-am fost niciodată în turnul unei biserici, așa să zic, pe dinăuntru, oricum se văd structura. Barem o să-mi fie cald. Când cobor, poate să vină gerul. Am încălzit bine acum. Cred că ăla e cilindru, puțul pentru lift. Ceea ce mă cam îngrijorează că nu se mai termină. Trompetistul turnului cânta o ceva în cele 4 direcții cardinale peste oraș, ca să aducă, mă rog, să onoreze pe Dumnezeu și să aducă bucurie oamenilor. Nu stau aici până la 9 seara ca să-l aud. Și nici nu cred că mă trezesc mâine la 10 dimineața ca să-l aud. Așa că căutați pe YouTube dacă vă interesează. Foarte liniștit. Nu e multă turistime pe aici. Ia, am ajuns cumva. Nu
cred. Mai ca domnul. Nu știu ce asta aici. A se mișcă și face zgomot. Da. Despre ceasul din turn. Limba minutelor are aproape 5 metri. Limba orelor 3,65 metri. Restul nu prea înțeleg și nici nu mă interesează atât de mult. Ailea, să vedeți din cei foarte mulți subscriberi mei cât o să pierd eu acum cu urcatul ăsta. Dacă ați dat fast forward, cum v-am zis eu, 2 minute, mai dați vreo 2. Că mai e de urcat. Dar cum sunt încăpățânat, nici nu opresc filmarea. Să transpirați cu mine și voi. Păi da. Pe aici nu se trece. Aileu. Gata, lumină. Lumină naturală. Și când aici închis. Ar fi culmea, nu? Da, glumesc. Uf. Da, priveliștea din turnul Bisericii lui Sfântul Mihail. Și puteți vedea filarmonica în distanță și în mod clar, cu mult mai sus suntem aici decât la platforma de, platforma panoramică din filarmonică. În schimb, acum puteți aprecia puțin mai bine poate forma clădirii deasupra. Am citit că e un mix între o velă de corabie, valuri, nu mai știu ce. În partea asta peste râu văd bulevardul muzical din Hamburg, care, așa să zic, parcă ar suna interesant, dar după aia văd cu Lion King, cu Regele Leu, cu nu știu ce, cu pe gheață. Cred că nu-i pentru mine, așa că nu o să-mi bag capul. Mă îngrijorează că deja văd umbră pe aici. Deci s-a lăsat soarele. Nu-i decât vreo 3-4 fără un sfert, dar ori ăștia nu ajută oricum. Și probabil deja în vreo maxim jumătate de oră va fi beznă. Hamburg se zice că e orașul tradițional, orașul cu cel mai mult vânt din Germania. Nu știu dacă e adevărat, dar în schimb am văzut aceste mori de vânt în apropiere și mi-au adus aminte. Chiar în oraș aș putea spune că sunt morile de vânt. Și mi-au adus aminte de asta, cum se zice, despre acest oraș. Da. Văd că se poate urca puțin și mai sus pe câteva trepte, dacă nu am urcat deja destule, mai urc câteva. Turnul de televiziune. Și acolo cred că e ceva Weihnachtsmarkt, ceva piață de Crăciun. Așa pare, și văd și un stadion. Acum nu știu ce echipă joacă pe ea.
Aș ghici că St. Pauli și nu Hamburg. Pentru că din câte am văzut pe hartă și din câte știu, cam aici suntem la finalul cartierului St. Pauli și de aici înspre vest, spre direcția în care arăt acum, începe practic cartierul. Deci ar face sens, ar avea sens ca și stadionul să fie aceste echipe, dar nu știu sigur, poate vorbesc prostii. Ales că mă urc și până sus, să nu mor prost. Dacă nu v-ați plictisit de scări până acum, eu nici atât. Țeapă. Credeam că merge mai mult, dar nu merge. Cam atât din turn. Vă mulțumesc că ați avut răbdare 12 minute cât am vorbit eu prostii pe scări. Vă mulțumesc că v-ați uitat la Cutraj Stambăț și pe curând. S-au tras clopotele, m-au speriat.